Bună tuturor! Astăzi vă fac un fel de tutorial sau secret. O să vă arăt cum puteți să vă schimbați poza pe Roblox. Aici. Și da, o să fac și poveste sau jocuri. Scuzați, sunt părinții mei și unchiul meu, adică moșul meu, că eu sunt din Iași, adică ce înseamnă Moldova și acolo se zice moșul. Dar pentru voi români nu vă mai repet, că la voi se spune unchiul. V-am spus așa doar ca să înțelegeți. Și nu vă mai repet și nu judecați și dați like-uri. Vă rog, măcar dați like-uri, să spuneți ceva în comentarii, dar nu în jurături. Vă rog. Eu nu o să mai postez pe ăsta, o să postez pe niciunul și o să postez pe TikTok. Ce vreau eu. Nici măcar pe TikTok n-ați intrat să vă uitați. Eu înțeleg că sunt urâte videoclipurile mele. De ce nu mi-arăt eu fața? Pentru că o să-mi spuneți în comentarii: uite ce urâtă, uite ce unghi, uite ce jucării are. De-aia. Uite ce postează. Și mai bine nu mai judecați. Dacă nu știți nimic despre acel om, tăceți la naiba din gură. V-a zis cineva ceva? V-a întrebat cineva? Nu. Vă rog, dați like-uri. Măcar la toate videoclipurile care le postez. Și da, părinții mei dorm. Pentru că eu filmez noaptea. Pentru că ziua nu am timp eu de stat pe Roblox. Sau să vă filmez. Ați înțeles? Și da, am un cățelușă. Am 2. Cine nu mă știe, sunt Bianca. Puteți să-mi ziceți Bia. Ok. Pe Roblox mă cheamă Bianca Pompile. Da. Chiar așa mă cheamă. Bianca Pompilea Pelus. De ce îmi pun steagul Moldovei, adică Iași? E tot român. Parcă e diferit steagul. Și vorba. Voi sunteți mari la cap? Sau nu înțelegeți? Așa. Pentru limba română apăsați tasta 1, pentru limba română apăsați tasta 1, pentru limba română apăsați tasta 2, pentru limba română apăsați tasta 2, pentru limba Moldova apăsați tasta 3, pentru
limba Moldova, apăsați tasta 3. Ce înseamnă Moldova? Înseamnă tot Iași. Chiar dacă sunt oamenii diferiți, măcar acolo stă acasă o tradiție. Și Dumnezeu în loc. Așa. Haideți să vă arăt zisul tutorial. Stați să intru. La profilul vostru, la contul vostru de Roblox. Dacă auziți radio vorbește despre plăcinte, nu știu despre ce e vorba. Uitați, stați și ascultați și luați-vă după ce vă arăt aici eu. Ați intrat acolo, vă puneți ce vreți, dacă sunteți bogați, putem să vă cumpărați. Perfect! Acum, scuzați. Există acolo mai multe armâni sau doar pentru că este ferma? Poftim? Există mai multe armâni în satul Culmea sau pentru că este ferma acolo? Nu, considerez, zona de Ovidiu are câteva comunități aproape, dar în Culmea nu este... Stați că eu am apăsat pe aia. Da. Așa, spuneți-ne ce mâncăruri specifice s-au prezentat în acest atelier, sau exersat, ca să spun așa. Și apăsați aici. Și se face pătrată ori rotundă, cum vreți voi. Dați continuare. Apoi o să vă arăt cum o să puteți face ca ochelarii voștri sau ce aveți voi bogați. Să stea cumva cum știți voi, cum vreți voi. Asta este pentru cap. Asta este pentru ochelarii. Aceasta nu avem. Apăsați. Stați. Apăsați pe obiectul care l-ați pus. Și aici vă bagă direct unde trebuie. Ia să văd. Înclina mai în jos. Mai stați. Trebuie să întoarceți și să vă uitați cum vă puneți acel lucru pe față sau ceva. Am reușit în schimb să ne facem să prezenta la World Gastronomic Summit, ce a avut loc pe 7 septembrie anul acesta, unde cu materiale rezultate din acest proiect despre care vorbim acum în direct, am depus un scurt mesaj spre candidatură și am reușit să câștigăm categoria experienții culinare. Scuzați. Ok, era tatăl meu întors pe o parte și a tușit. Anyway, ok. Așa. Puteți să-i faceți mai mici, mai mari. Cum vreți voi. Un pic, așa. În Barcelona, nu în mobilitate, a fost reinterpretarea gastronomiei tradiționale. Dați continuare și ați terminat. Scuzați, era tatăl meu. A dat un pârț. Ok. Și acesta a fost videoclipul. Da, o să zic în continuare. Dați like-uri și revin cu jocurile
acestea. au un preparat La revedere! care este produs, dar e puțin de greu de explicat. De exemplu, să dau un exemplu, Vreau să vă spun pe să intrați pe la final sunt gelatizate, TikTok. V-am lăsat conturile și dați like-uri și inimioare. Nu mă judecați, nici eu nu vă judec. Că Dumnezeu e mare și e lângă noi. Cine nu crede să nu mai aibă loc aceea. Să nu mai aibă loc pe contul meu. Da, nu accept oamenii care nu mă suportați. Luați loc la masă, dar nu mâncați. Că vă furbește gura aia pe la spate legată de cap. Nu mai tăceți și nu mai judecați. Vă vede Dumnezeu. Și vă rog, dați like-uri, inimioare. Și o să spun în continuare, eu am fost Bianca, puteți să-mi ziceți Bia. Și vă mulțumesc că nu-mi dați like-uri. Vă mulțumesc că nu intrați pe TikTok. Și mai mult, cel mai mult o să-i mulțumesc lui Dumnezeu. Ok? Și nu sunt singură la părinți. Am și frați. Am un frate. Și o soră. Like-uri la acest videoclip și mesaje în comentarii, dar nu înjurături. La revedere din nou!